Bun venit la un nou episod de Clash Royale. Sunt cu verișoara mea și cu prietena ei, Dări și cu Selena. Și acum ne vom juca Clash Royale. Ne vom bătea de câteva ori și vedem dacă putem să câștigăm sau să ne rupă. Să ne rupă. La drum! Aici când a pus Acum o să jucăm și puțin Temple Run. Nu uitați să dați like, să vă abonați. Unde e telefonul? Acolo pe masă. Alexia, fac toată ciorbița, da? Fac toată ciorbița. Păi, cam atât pe acest episod. La revedere. Pa!